Da, s-a aflat în sfârșit originea sigură a lui Iancu, sau, dacă vreți neapărat, Ioan de Hunedoara și a familiei sale, după zeci de teorii și căutări, și mai ales după multe dueluri și competiții între istoricii români și cei maghiari. Și cum adevărului nu-i pasă de sentimentele niciunuia, le dă peste nas naționaliștilor orbi din ambele țări, în egală măsură. Celor români care încă cred că ungurii le ascund istoria și că nu scot din arhive decât documentele care le dau ungurilor dreptate, iar celor unguri care credeau că Iancu nu ar avea nicio legătură cu spațiul românesc. Uite că nici unii și nici alții nu au nici cea mai mică dreptate. Și iată cum, înainte de a începe, obligatoriu o rundă zdravă de aplauze pentru Liviu Câmpeanu, care și-a adus contribuția esențială încă o dată la realizarea și a acestui episod. Istoricii maghiari. Închipuita descendența lui Iancu de Hunedoara din regele Sigismund de Luxemburg, propagată de unele cronici medievale, a rămas vie în conștiința elitelor politice și intelectuale maghiare până la începutul secolului al XIX-lea. După apariția istoriografiei critice în jurul anului 1800, unii istorici amatori precum Gheorghe Aranca și Ferenc Kazinci au pretins că eroul cruciat Iancu nu s-ar fi putut naște din ceea ce numeau ei îmbrățișare sălbatică. Motivul invocat era că huniazii ar fi deținut domeniul Hunedoara de la bun început, negând astfel existența vreunei diplome prin care Sigismund le-ar fi donat huniazilor acest domeniu. Diploma inexistentă a fost descoperită și publicată de Georg Feyer în 1844, aducând pentru prima dată în atenția istoricilor problema originii românești a eroului nostru. Baronul Iosif Șelechi, despre care v-am vorbit aici, a admis ceea ce era evident, însă a dat o cutită cât s-a putut. Vorbea despre o origine vlahă, da, vlahă, a lui Iancu și conchidea că, datorită meritelor acestuia pentru regatul Ungariei, el nu putea fi în cuge și în simțiri decât maghiar. Cam în aceleași cuvinte se exprima în 1884 și Laszlo Reti, specialist în istoria românilor. Dacă Vilmos Fragnoi a ocolit cu grijă problema originii etnice a huniazilor, problema originii românești a lui Iancu de Hunedoara a fost definitiv rezolvată de Elecheș Lajos în monografia pe care i-a dedicat-o în 1952. Potrivit lui Elecheș, strămoșii lui Ioan de Hunedoara au fost boieri din țara românească. Tatăl său, Voicu, s-a stabilit în Ungaria la curtea regelui Sigismund în jurul anului 1395. Aici s-a căsătorit și probabil i s-a născut primul fiu, Ioan. Deși chestiunea părea rezolvată, în 1979, Laszlo Rașoni a pornit de la originea munteană a huniazilor pentru a demonstra etnicitatea tătaro-cumană a acestora. Ci că nu doar numele Voicu ar fi de origine cumană, dar și corbul de pe blazonul huniazilor ar indica un animal totemic al tribului lor. Deci orice, numai român să nu fie. Această interpretare a fost îmbrățișată cu elan de grupuri extremiste din Ungaria contemporană. Ca să știți, deci, ce hram poartă cei de la care poate auziți astfel de halucinații. Istoriografia maghiară contemporană a acceptat în general interpretarea lui Paul Engel, cum că tatălui Iancu, Voicu sau Voic, cum apare el în documente, era un nobil român din Muntenia, intrat în slujba regelui Sigismund de Luxemburg, de la care a primit moșia Hunedoara, Huniad în maghiară, împreună cu domeniul aferent în 1409. Și totuși, majoritatea istoricilor maghiari au respins afirmațiile lui Nicolaus Olahus privind existența Marinei Huniadi, sora lui Ioan de Hunedoara. Despre aceasta, imediat. Istoricii români. Și în rândul istoricilor români transilvaneni s-a perpetuat discursul cronicăresc medieval despre origine regale ale lui Iancu de Hunedoara prin intermediul școlii ardelene, până în secolul XIX.
Din păcate, în Transilvania nu s-a dezvoltat o istoriografie adecvată și, prin urmare, atitudinea istoricilor români a fost una destul de ambiguă față de Iancu. În schimb, publicistica românească din a doua jumătate a secolului al XIX-lea, în frunte cu Gheorghe Bariț, a folosit originea românească a lui Iancu de Hunedoara în scop propagandistic, provocând reacția istoricilor maghiari. Laszlo Reti declara de pildă, citez: ziarele românești propagă în mod constant ideea conform căreia Ioan de Hunedoara, acest campion al creștinismului în răsărit, și Matia, marele rege al Ungariei, au fost români. Apoi, din originea română, frații noștri români își fac capital și afirmă că în Ungaria credința creștină a fost apărată de armele și spiritul național românesc față de atacurile islamului. Am încheiat citatul. Dacă istorici interbelici precum colonelul T. Nicolau și profesorul Teodor Popa au fost în mare parte tributari istoriografiei maghiare, personalitatea lui Iancu de Hunedoara, inclusiv problema originii sale, au fost recuperate de istoricii Ioan Lupaș și Nicolae Iorga în prima jumătate a secolului al XX-lea. Discipolii lor, mai ales ai celui dintâi, anume Ștefan Pascu, Francis Paul, Camil Mureșan și Mihail P. Bogdan, au fost cei care au așezat în sfârșit și pe la noi istoria lui Iancu de Hunedoara pe fundamente științifice. Însă, protocronismul, adică ideea prezenței românești în Transilvania înainte de sosirea ungurilor, a lăsat urme adânci, creând un fel de paranoia. Adică nu cumva să spunem ceva care să alimenteze ideea istoricilor maghiari că românii au migrat în Transilvania de la sud de Carpați. Și uite așa, s-a făcut ca istorici precum Ștefan Pascu și Camil Mureșan să susțină originea autohtonă transilvaneană a huniazilor, susținută desigur din alte motive și de istoricii maghiari, așa cum v-am arătat în capitolul precedent. Istoricii din acest grup s-au străduit să demonstreze că Voicu și familia sa ar fi fost descendenți ai vechii nobilimi cneziale din Hunedoara și Hațeg. Ca argument al tezei autohtoniste au fost aduse scrieri târzii și foarte târzii, anume pe legatul papal Girolamo Aleandro din 1539, umanistul Anton Verancici după 1549 și iezuitul Francisc Palma din 1775. Aceștia susțineau originea hunedoreană a huniazilor. Ștefan Pascu, artizanul acestei teze, considera că Ioanes de Turo și Antonio Bonfini, cronicarii lui Matia Corvin, ar fi încercat să creeze o origine mai ilustră a familiei patronului lor, afirmând că huniazii s-ar fi tras din Pribej Munteni. Cu ce ar fi mai ilustră o familie de imigranți rupți în... Tovarășe, cum îți permiți? Coate, fără rude și fără aliați, față de o presupusă străveche familie cnezială transilvaneană recunoscută deja ca atare de regalitatea maghiară? Nu ni se spune. Unii cercetători mai recenți, precum Adrian Andrei Rusu, nu au exclus originea munteană, dar sugerează că momentul venirii hunedoreștilor în Transilvania ar trebui coborât în jurul anului 1300. Ioan Aurel Pop, prieten al proiectului nostru, deși a recunoscut că majoritatea membrilor cunoscuți ai familiei s-au născut în Transilvania și în Ungaria, a lăsat inițial deschisă întrebarea dacă strămoșii lor paterni erau români transilvaneni locali sau proveneau de la sud de Carpați. Apoi noile descoperiri din arhive și-au spus cuvântul. Documente noi. Cercetările recente bazate pe documente din arhiva episcopală de la Esztergom și din arhiva familiei Olahus au adus date noi, esențiale, privind genealogia Huniadi, Olahus și Vlad Țepeș. Înainte de a afla care sunt documentele și nu păreri cronicărești târzii, să dăm glas sponsorului care a făcut posibil și acest episod. Și profitând de ocazie, să închinăm cu toții și pentru noul an. Fie ca succesele din 2026 să nu ne mai dea la toți răgați, nici măcar cât să ne urâm dușmanii. M-ați întrebat
cu ce vin mă hidratez prin diferitele podcasturi. Astăzi vă pot răda secretul. Vinuri de înaltă ținută din Basarabia, că toate acolo beau vin. În capul listei mele de preferințe, domnile Davidescu. Ca o coincidență frumoasă, se întâmplă ca domnul Davidescu să ne fie și unul dintre cei mai vechi și mai fideli fani. Aruncați deci un ochi pe site-ul domniei sale și dacă doriți ca episoadele noastre să alunece mai ușor la inima dumneavoastră, încercați să vă ungeți cu același vin. Nu uitați că, înainte de toate, să închinați măriei sale Vlad și apoi și logofeților săi. Hai noroc și sănătate! O să ne întrebați, Dar de ce abia acum au fost scoase la lumină aceste documente? e bine, aici trebuie să știți că ne-au rămas sute de mii de documente din Regatul Ungariei, foarte multe din ele risipite prin arhive private sau de vechi familii nobiliare. Ca și în România, și în Ungaria se desfășoară un amplu program de digitizare a acestor documente. Iar pe măsură ce aceasta avansează, apar câteodată documente necunoscute înainte. Este deci posibil să mai apară și altele. Iată documentele după care v-am pus să așteptați atâta. Înainte de toate, trebuie menționată epistola emisă la Orăștie pe 22 aprilie 1590, prin care Stoian Olah îi scria fiului său Nicolaus Olahus în legătură cu înrudirile sale cu huniazii și cu drăculeștii, promițându-i totodată să-l informeze și în legătură cu numele satelor deținute în Muntenia, imediat după ce avea să consulte registrul acestora păstrat atunci la Sibiu. Da, la Sibiu. Al doilea document este o scrisoare emisă la Praga pe 11 decembrie 1543, prin care Laudislaus Dracula îi scria aceluiași Nicolaus Olahus în legătură cu descendența comună din voievodul Vlad Țepeș. Ultimele două sunt mai puțin puternice decât primele, însă ele repetă, confirmă și chiar extind detaliile redate înainte. Este vorba de două genealogii ale lui Nicolaus Olahus, redactate în jurul anului 1553 de oamenii lui și corectate de acesta. Aceste noi surse documentare, păstrate în arhivele naționale maghiare și puse în circulație de colegii maghiari Emeke, Rita Silaghi și Levente Nog, pe care îi salutăm cu această ocazie, oferă dovezi sigure nu numai despre existența Marinei Hunia de sora lui Iancu de Hunedoara și a lui Mânzilă sau Manțila de Rabenstein, soțul Marinei și bunicul lui Nicolaus Olahus, ci și despre o soră necunoscută a acestea, căsătorită sau nu cu Vlad Țepeș, mama, adică a lui Mihnea cel Rău. În sus menționata epistolă din aprilie 1590, fiul Marinei și a lui Mânzilă, Ștefan Olah, îi scria lui Nicolaus Olahus următoarele: Item, fiindcă vrei să știi de la mine ce fel de rudă îmi era Mihnea vodă, să știi, bunul meu fiu, că mama mea și cea lui Mihnea erau surori. Astfel de rudă îmi era mie Mihnea. Originea reală. Până și cronicarii contemporani, atât cei plătiți, precum Turoții și Bonfini, cât și cronica marului său rival Cili, afirmau clar că Iancu s-a născut în Valahia. Tatăl său, Voicu sau Voic, fiul lui Șerb, era un boier din Muntenia. Împreună cu frații săi Mogo și Radu, unchiul Radu și fiul Ioan, acesta emigrase la invitația regiului Sigismund de Luxemburg. Izvoarele păstrate nu ne dau absolut nici cele mai vagi detalii în legătură cu data sau cu circumstanțele în care Voicu și familia sa au venit în Transilvania. S-a presupus că Voicu ar fi făcut parte din partida anti-otomană a lui Mircea cel Bătrân și că a fost nevoit să plece din Muntenia atunci când partida pro-otomană a lui Vlad I Uzurpatorul a câștigat tronul. Speculații. Iancu de Hunedoara s-a născut în Muntenia, cel târziu în jurul anului 1405 sau 1407. Da, m-ați auzit bine, în Muntenia și nu în Transilvania. Așa cum menționam mai sus,
Turoțe și Bonfini, cronicarul lui Matia Corvin, menționează venirea lui Voicu și a familiei sale din Valahia în Transilvania, iar cronicarul anonim al conților Țilei menționează literal faptul că Iancu s-a născut în Valahia, în sânul unei familii de cavaleri mărunți. Liviu Câmpeanu însă este de părere că această dată ar trebui coborâtă până în jurul anului 1395. Liviu a găsit indicii că Iancu a devenit prima dată paj, apoi scutier la curtea lui Sigismund deja prin 1409-1410. Imposibil, deci, să fi ajuns paj la cel mult 5 ani. Familia lui Voicu deținea satul Corbii de Piatră din actualul județ Argeș. Acesta a rămas moșia centrală a familiei Hunia din Muntenia, chiar dacă se stabilise în Transilvania și beneficia de donații regale considerabile acolo. Aici trebuie menționat un dicționar geografic al județului Mușel din 1893, semnalat de Alin Alexandru, un veteran în oastea acestui canal. Acest dicționar asocia numele localității Corbi cu cel al familiei Corvin, susținând că aceasta ar fi dat numele satului în cauză. Deși doar o simplă speculație, trebuie adăugat genială intuiție. Desigur, una nebăgată de nimeni în seamă. Camiles Aule, cavaler al curții lui Sigismund, adică Voicu a primit pe 18 octombrie 1409 moșia regală Hunedoara din Comitatul Alba ca nova donație, adică cu drept de moștenire pe linie masculină. Atenție însă, la această dată nu a primit cetatea Hunedoara, ci doar domeniul. Cetatea Hunedoara, de fapt ruinele unei vechi fortărețe, a intrat în posesia familiei abia în 1439, la pachet cu titlul de ban al Severinului acordat lui Iancu de Hunedoara de către regele Albert de Habsburg. Atestat în Transilvania între 1409-1414, cavalerul Voicu de Hunedoara dispare ulterior din sursele documentare, însă nu pare să fi murit decât mult mai târziu, documentele atestându-l ca răposat, adică quondam în latină, abia în 1435. Se pare că Voicu s-a întors în Muntenia, întrucât cronicarul Gaspar Heltai scria în lucrarea sa de origine Huniadorum că acesta a fost rechemat la sud de Carpați de voivodul Mircea, care i-ar fi restituit statutul de odinioară. Astfel, dacă afirmația cronicarului clujean din a doua jumătate a secolului XVI este corectă, Voicu s-a întors acasă înainte de 1418, adică anul morții lui Mircea cel Bătrân. Probabil că Voicu a fost însoțit și de fratele său Mogoș, care în 1456 este atestat documentar ca stăpân al domeniului muntean al familiei, la Corbii de Piatră. Înrudirea cu Basarabii. Ceea ce va șoca poate pe mulți este faptul că familia umanistului Olahos și Hunedorești se înrudeau cu Basarabii. De departe, de apropiat, nu contează. Familia domnitoare de la sud de Carpați. Cheia este Marina Huniadi, sora lui Iancu de Hunedoara. Marina s-a căsătorit cu Manțila sau Mânzilă de Rabenstein, un important boier muntean. Rabenstein este numele german al satului Corbii de Piatră, care era moșia Marinei, primită ca dot de la fratele ei Ioan sau Iancu. Acum însă încep complicăciunile, așa că vă solicit maximă atenție. Nicolaus Olahus, nepot al Marinei, afirma că tatăl său Stoian era născut din sângele lui Dracula, voievodul Valahiei. Stoian Olah, tatăl lui Nicolaus Olahus, și Mihnea cel Rău, fiul lui Vlad Țepeș, erau frați vitreși după tată sau veri apropiați. Scrisoarea lui Stoian din 1520 indică faptul că mama lui Stoian, Marina Huniadi, și mama lui Mircea erau surori după tată, grad de rudenie pentru care în limba maghiară veche exista un termen special, astăzi dispărut, oția fișagoș. Asta înseamnă că mama lui Mihnea era și ea soră a lui Iancu de Hunedoara. Deci, practic, toate femeile din viața lui Vlad Țepeș au fost toate rude de prim rang ale lui Iancu de Hunedoara și ale fiului acestuia, Matia. Aruncați aici un ochi ca să vă împrospătați memoria. O ipoteză recentă sugerează chiar că Stoian Olah
ar fi fost chiar fiul nelegitim al lui Vlad Țepeș și al Marinei Huniade, în timp ce Manțila de Rabăștan ar fi fost tatăl său adoptiv. După cum Dracea, armașul din Mănești, vrând nevând îl adoptase pe Mihnea, așa cum v-am arătat în acest episod. Aceste strânse legături de rudenie ar explica de ce regele Matia Corvin a fi vrut să-l pună pe Stoian pe tronul țării românești. Pe lângă legitimitatea domnească asigurată prin sângele Drăculeștilor, Matia își aducea pe tron o rudă. Vlad Țepeș a avut legături și mai profunde cu Huniade. După relația cu Marina, el s-a căsătorit cu sora Marinei, prima sa soție legitimă, iar ulterior, după arestarea sa, cu o verișoară a lui Matia din familia Silaghi, a mamei sale. Corbii de piatră, Holöke în maghiară sau Ravenstein în germană, moșia centrală a familiei Huniade, la sud de Carpați, se afla în jurul unei fortificații, Castrum, care ar fi avut rolul de a controla drumurile comerciale din Transilvania în Muntenia. Numele moșiei, Corbii, este considerat a fi sursa directă pentru blazonul arhicunoscut al familiei, corbul cu inel în cioc, dobândit de către un predecesor, probabil al lui Voicu. Jupânul Mogoș, fratele lui Voicu și unchi, deci al lui Iancu, este atestat în 1456 ca posesor al satului Corbii de Piatră, pe care Vladislav al II-lea îl întărea ca ocină și dedină. Mogoș, menționat ca Magas în diploma de donație a Hunedoarei din 1409, a lăsat satul, nu știi cum și de ce, lui Iancu, care apoi l-a dat surorii sale Marina. Încurcături peste încurcături. Sperăm ca arhivele maghiare să mai producă și alte surprize. Noi vă vom ține la curent, să fiți siguri de asta. O listă din genealogia lui Nicolaus Solahus enumeră chiar posesiunile Marinei din Valahia. Acestea se aflau într-un perimetru de 50 de kilometri în jurul Corții de Argeș, pe drumurile spre Dunăre. Deci, nu orice sat amărât acolo. Pentru deliciul conjudățenilor mei, da, nu sunt unguri cum cred cei mai perspicaci dintre privitorii noștri, câteva exemple. Pe lângă Corbii de Piatră, centrul acestor posesiuni, domnești, Budeasa, Cipare Ungureni și Pământeni. Meșterul Bogdan Petrescu din Domnești, care fabrică cele mai frumoase cahle de sobă, nu-și va mai intra mânuși de mândrie că activează pe fosta moșie a huniazilor. Iar eu îi mulțumesc și pe această cale pentru sobele ce mi le-a făcut. V-a făcut capul calendar până acum Adrian Gheorghe, istorii medeviți din ăla pe bune și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Dracoleanum. Iar ca revotat logofăt al său, vă transmit urarea cu care Măria sa Vlad, patronul acestui canal, obișnuia să-și încheie scrisurile strabone. Și Dumnezeu să vă veselească. Și dacă vreți să aflați mai multe, poate dați aici un click. Sau aici.